Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în balanță. Încep în prima parte cu tranzitele astrologice, iar ulterior vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Luna noiembrie pentru voi, dragii mei, este despre stabilitate, încredere și redefinirea propriilor valori. Este o etapă de restructurare a siguranței personale și de reașezare a priorităților. Energia lunii te ghidează să revizuiești relația cu resursele materiale, cu valorile, cu munca și cu conexiunile intime. Este o perioadă în care te reîntorci la ceea ce contează cu adevărat. Echilibrul între a oferi și a primi, între dorință și stabilitate sau între vis și realitate. Marte și-a început tranzitul prin Săgetător și a activat pentru voi casa a treia, care guvernează gândirea, comunicarea, frații, surorile, familia extinsă, mediul apropiat, modul în care procesezi informația, călătoriile pe distanțe scurte. Marte în această zonă aduce o efervescență mentală puternică. Ideile curg mai rapid, dorința de a vorbi și de a exprima adevărul crește, dar pot apărea și tensiuni în dialog. Este important să transformi impulsivitatea în curaj intelectual, să folosești cuvântul ca pe un instrument de inspirație, nu de conflict, nu ca pe o armă. Totodată pot apărea inițiative legate de studiu, cursuri, predare sau proiecte de comunicare cu impact. Te poți reconecta cu familia extinsă la un nivel mai înțelept. Am avut și lună plină în Taur, care va activa casa a 8-a, iar casa a 8-a este domeniul intimității, al transformării, taxele, impozitele, datoriile, resursele comune împărțite cu ceilalți, banii partenerului, intimitatea. Luna plină din Taur a adus la suprafață fricile ascunse și nevoia de stabilitate emoțională, dar și relațiile bazate pe încrederea profundă. A fost un moment de eliberare de atașamente, sau cel puțin asta ar fi trebuit să fie, și de reconectare la puterea personală. Se pot închide cicluri legate de o relație, de un parteneriat financiar sau de o emoție veche care ți-a limitat libertatea. Energia acestei luni pline aduce claritate în sfera vulnerabilităților și ne învață pe noi toți că adevărata putere vine din acceptare și nu din control. Practic, nevoia de stabilitate în intimitate, nevoia de a ști că partenerul tău de viață este echilibrat la nivel financiar sau nevoia de a avea un fel de siguranță la nivel financiar în ceea ce privește investițiile făcute, banii celorlalți, veniturile din zona pasivă, economii pe care poate le aveți investite sau economii pe care poate le aveți sub formă de depozit în bancă. Tot despre bani vorbim și cu Venus în Scorpion, care și-a început tranzitul prin casa a doua. Casa a doua guvernează fix asta, valorile, resursele materiale, banii și stima de sine. Venus, care este și guvernatoarea ta, aflată în Scorpion, îți oferă o perioadă intensă de reconfigurare a propriei valori. Poți atrage venituri prin activități în care să pui suflet, emoție, transformatoare aceste activități, dar și foarte creative. Dar la fel de bine poți resimți și o criză de siguranță ce te împinge să te redefinești. Sau să redefinești ce înseamnă valoare pentru tine. Este o lună în care te poți întreba ce preț are sufletul meu, cine merită energia mea sau ce. Poate pentru unii dintre voi este o perioadă foarte bună în care să vă dați seama dacă ceea ce faceți voi ca activitate profesională și din ce vă câștigați voi banii merită energia voastră, pentru că depuneți foarte mult efort, însă la schimb se întoarce în mod echitabil ceea ce aveți nevoie. Venus în Scorpion poate aduce și noroc, foarte mult noroc de moment pe acele zone sau activități profesionale care țin sub o formă sau alta de speculă. Uranus și-a început și el retrogradarea în Taur pe casa a 8-a, iar Uranus retrograd continuă revoluția interioară începută deja în zona resurselor comune, prin luna plină din Taur, a intimității și a transformării personale. Schimbările bruște venite de la Uranus pot aduce revelații despre dependențe emoționale sau materiale.
dar și despre nevoia de libertate în parteneriate. Retrogradarea scoate la lumină tipare vechi de control și posesivitate, inclusiv gelozie, invitându-te să te redescoperi și să redescoperi frumusețea vulnerabilității autentice. Carpe diem. Mercur intră și el în retrogradare în Săgetător și activează casa a treia, aduce o perioadă de reflexie asupra felului în care comunici și gândești. Pot apărea confuzii temporare, neînțelegeri sau întârzieri în proiecte de comunicare, dar acestea te ajută să înțelegi unde te exprimi din teamă și unde din adevăr. Este un moment foarte bun pentru a revedea informații, pentru a verifica informații, pentru a rescrie, a corecta, a medita asupra ideilor și pentru a-ți clarifica mesajul personal. Atenție la călătorii, atenție la șofat și la întârzieri. Pot apărea mici conflicte sau diverse provocări în această zonă. Jupiter retrogradează și el în Rac, pe casa a 10-a, care reprezintă cariera, reputația, vocația, profesia, scopul în lume. Jupiter retrograd te cheamă să reanalizezi direcția profesională. Poate ai nevoie să-ți regândești rolul social, să redefinești ceea ce înseamnă succesul pentru tine sau să-ți schimbi atitudinea față de autoritate. Este o perioadă de maturizare profesională, ceea ce a fost construit pe baze instabile se reconfigurează, dar ceea ce este autentic se consolidează. Poate fi și o perioadă în care să rediscuți o negociere salarială sau o funcție pe care acum o poți obține printr-o promovare. Avem lună nouă în Scorpion pe casa a doua, casa banilor, care marchează un început în această sferă a valorilor și a resurselor. Poate aduce oportunități financiare noi sau schimbări în modul în care gestionezi energia banilor, dar și veniturile. În același timp, este o renaștere a stimei de sine, înveți să te respecti mai profund, cu bune și cu rele. Să spui nu acolo unde simți că îți pierzi puterea și energia și da acolo unde sufletul tău simte abundență și prosperitate. Soarele intră și el în Săgetător, casa a treia din nou este activă, luminează zona comunicării, a studiilor, a relațiilor cu familia extinsă. Îți oferă vitalitate pentru a exprima ceea ce simți, pentru a împărtăși idei, pentru a te conecta cu oameni, dar care te inspiră. Este o perioadă excelentă pentru colaborări intelectuale, pentru călătorii scurte, city break-uri sau pentru dezvoltare prin dialog și învățare. De asemenea, este o perioadă foarte bună în care poți ieși foarte mult din casă la petreceri sau să te relaxezi. Saturn își reia mersul direct în Pești, pe casa a 6-a, iar aici, în casa a 6-a, regăsim munca zilnică, rutina, sănătatea, serviciul față de ceilalți, tot ceea ce implică animalele de companie. Cere disciplină Saturn aici, ordine, maturitate în aceste domenii. Poate aduce responsabilități profesionale mai mari, dar și claritate despre cum îți organizezi timpul și energia. Este momentul să-ți structurezi viața zilnică pentru a susține echilibrul fizic și emoțional. Munca trebuie să servească sufletul și nu invers. Echilibru între viața profesională și cea personală. De asemenea, atenție la sănătate, nu ignorați acest aspect. Și nu în ultimul rând, Venus intră în Săgetător în casa a treia și aduce armonie, frumusețe în comunicare. Vorba dulce mult aduce. O perioadă favorabilă pentru dialoguri plăcute, exprimare creativă și reconectarea cu rudele sau cu vecinii. Relațiile se îndulcesc, vorbele tale devin tandre ca mierea, iar mintea devine mai deschisă la iubire. Dulce ca mierea este pentru voi această lună, acest potențial. Trebuie doar să fiți atenți la stima voastră de sine și la cât de echilibrați sunteți. Uite, balanța, echilibrul, mai ales în momentul în care Saturn își reia mersul direct. Să integrezi forțele opuse, să te pui și în locul celorlalți sau atunci când ai o provocare, să încerci să vezi și partea plină a paharului. Un moment perfect, o aliniere perfectă, poate pentru o promovare sau reconversie profesională, poate fi pentru unii dintre voi, sau este momentul oportun să începeți să studiați ceva.
Ce frumos! Dublu curcubeu. Intervenție divină, ascensiune, creștere la nivel social. Poate este vorba despre o promovare, poate este vorba despre imaginea voastră publică sau despre statutul vostru. Deveniți o autoritate, experiența voastră este validată. Ceea ce simțiți voi în interior se va reflecta în exterior. Atenție așadar la gânduri și la emoții, pentru că asta atrageți, nu ceea ce vă doriți. Și Taurul sau toate resursele împărțite cu partenerul de viață, taxe, impozite, datorii, investiții făcute pe zona aceasta a bursei, poate în zona criptomonedelor, poate fi vorba și despre intimitate și despre stabilitate. Poate fi, uite, o lună foarte bună în care să rezolvați niște chestiuni financiare sau să vă eliberați de niște frici care au legătură cu banii. Pentru unii dintre voi poate fi și teama de singurătate. Venus, guvernatoarea voastră, vă ajută și vă sprijină pe parcursul acestei luni să aveți argument, să știți ce să spuneți și când să spuneți, pentru a obține și ceea ce vă doriți. Roata destinului. Îndrăgostiții, cavalerul de spade, temperanța și regina de cupe. Este o energie foarte romantică, să știți că în timp ce filmez, bate ploaia în geam, plouă foarte tare afară. Asta înseamnă că s-ar putea pentru unii dintre voi să fie o lună în care să doriți să vă îngrijiți pe voi, să aveți grijă de voi. Poate să fiți un pic mai retrași sau o lună tocmai în care ar trebui să faceți fix invers, pentru că asta ne spune energia. Cu cât vă simțiți mai izolați și poate starea voastră de spirit este una nu atât de plăcută, să ieșiți din casă, să vorbiți cu oameni, pentru că așa vă veți ridica vibrația și starea voastră de spirit se schimbă. Pe zona relațiilor este o lună care poate aduce un sens al predestinării sau o garanție că cineva vă iubește. Așa cum poate, dar cineva vă iubește. Este și o perioadă în care unii dintre voi vă puteți întâlni alesul sau aveți niște discuții care clarifică poziția în care vă aflați acum. Unii dintre voi aveți nevoie de o certitudine pentru că sunteți aici sub numărul 5 care în permanență caută să facă lucruri noi. Poate pentru unii dintre voi aduce această lună sau energia acestei luni la nivel de potențial o călătorie inițiatică, un început, un acord, agreați ceva cu partenerul de viață și cumva ceea ce stabiliți voi acum va aduce bucurie și armonie în suflet. Pentru aceia dintre voi care aveți relații stabile, este o lună de bine, este o lună pentru iubire, este o lună pentru comunicare, pentru a face niște planuri, dar și pentru distracție, pentru a pleca undeva cu partenerul, cu soțul, cu soția, cu partenera, pentru a vă reconecta. Pentru alții dintre voi poate fi o lună foarte bună în care să vă găsiți un grup de oameni, să vă înscrieți la niște cursuri, pentru că asta este de viitor. Sunt cursuri care pe termen lung vă pot aduce și bani. La nivel de sănătate, atenție la picioare și la plămâni, la tuse, la astm, la tot ceea ce are legătură cu sistemul respirator, pentru că în plămâni regăsim tristețea. Este o lună în care să înlăturăm tristețea, să vindecăm niște răni, să ne eliberăm de niște subiecte, poate mai misterioase, poate tabu, să discutăm clar cu adevărul în față. Roata destinului confirmă roata destinului. Foarte mult noroc. Noroc în anumite lucruri. Pentru alții dintre voi este o lună în care vă puteți lua câteva zile libere de vacanță, pe semne că asta va aduce foarte multă armonie. Pentru alții dintre voi este o confirmare. Ce gândiți voi, așa gândește și cineva drag vouă. Ce vreți voi, vă caută și puteți avea. Spânzuratul. Se deblochează ceva, se clarifică ceva, se schimbă o abordare în relația voastră care va aduce bucurie. Această nouă abordare, această nouă perspectivă mai înțeleaptă, mai amplă, va aduce bucurie. Și regina de bâte, ca și la fecioară, poate aveți planete în fecioară. Este o lună în care se clarifică foarte multe lucruri, este o lună în care se pune punctul pe i și acest punct pus corect la timpul potrivit va aduce bucurie.
Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, printr-o conjunctură favorabilă, prin intermediul prietenilor, vecinilor sau a familiei extinse, puteți cunoaște pe cineva când mai puțin vă așteptați. Pentru cei care sunteți într-o relație de cuplu, este o relație stabilă, dar este o relație care vă stârnește și la nivel financiar, să găsiți bucuria în ceea ce aveți deja sau în modalitatea în care se desfășoară lucrurile fix așa cum se desfășoară ele în acest moment. De asemenea, pe zona financiară, este o lună în care să stați strâmb, să judecați drept și să începeți să faceți ceva lucruri atipice. Altfel decât ați făcut-o până acum, pentru că Uranus în retrogradare pe casa 8-a vă spune nu clasic, nu așa cum s-a întâmplat anterior. El vine și închide un ciclu început în anul 2018, sub influența lui Pluton în Capricorn, când oamenii investeau în imobiliare sau puneau banii în depozite la bancă. Ceva trebuie să se schimbe și acum aveți o portiță să cercetați, să învățați cum puteți face mai bine, ce este de viitor și ce nu. Să vedem ce ne aduce spânzuratul. Atenție de asemenea și la sistemul limfatic. Aveți nevoie de o detoxifiere prin lichide, prin supe, prin ceaiuri, prin sucuri naturale. Regina de bâte. Nu, este regele de bâte. Cineva vă egalează energia. Ce vrei tu se poate întâmpla. Pe cine iubești tu, te iubește sau te poate iubi. Iar dacă omul cu care ai acum tu un conflict sau poate te-ai despărțit de cineva nu te iubește, stai liniștit pentru că s-au întâmplat lucrurile exact așa cum trebuie, pentru ca cineva care îți egalează energia să intre în viața ta. O aliniere, tu la locul de muncă, cu șeful, cu șefa. Se poate întâmpla ceva, dacă v-ați dorit, ați așteptat niște evenimente. Acum se pot întâmpla. Împăratul, 7 de bâte și 5 de spade. Poate unii dintre voi aveți legătură cu o fecioară sau ar trebui să vă uitați, de ce nu, și la înregistrarea pentru fecioară. Este o lună în care să lăsați deoparte bătăile de cap. Puteți face tot ceea ce vă doriți. Cu asta să rămâneți. O lună a implementării, o lună a materializării foarte, foarte line. Este o lună în care atragi foarte ușor lucruri. Dar atenție, pentru că atragi ceea ce ești, nu ceea ce vrei. Ceea ce vrei rămâne în eter, în timp ce tu vei atrage exact ceea ce simți, exact ceea ce gândești. Sus vibrația pentru a putea implementa aceste lucruri. Pot reapărea din trecut niște oameni, niște foști, niște foste pentru a clarifica niște lucruri. Atenție că nu trebuie să intri în sindromul salvatorului. Nu salvezi tu nici lumea, nici pe nimeni anume și trebuie să te eliberezi de a-i purta pe alții pe umeri, pe cum atlas. Foarte bună energia. Să vedem și la nivel material. O întâlnire predestinată, dar poate fi în orice zonă, poate fi pe zona profesională, poate fi în comunitate, să întâlnești un partener de afaceri sau un partener de viață. Este o șansă. Norocul îți surâde, uite. Exact ce spuneam. Un parteneriat nou, clienți noi, un nou contract de muncă, un nou loc de muncă, o promovare, un nou titlu, poate fi pentru unii dintre voi chiar momentul în care ieșiți la pensie. Este ceva extraordinar de bun și pentru alții dintre voi este partenerul de viață care în sfârșit devine matur, își asumă niște lucruri, face niște lucruri fără ca să fie nevoie să spuneți voi ce anume. Vedem ce ne spun și talismanele. Atenție la grabă, să nu fiți grăbiți. O lună a iubirii pentru voi. Ceva merge bine pe zona relațiilor de iubire. Faceți niște lucruri extraordinar de bune pentru voi în această lună, mai ales că aveți luna nouă în Scorpion pe casa a doua. Casă care este guvernată și ea de Venus, intră și Venus acolo în Scorpion, deci ceva se întâmplă bine pentru voi, ori vă cresc veniturile, ori stima de sine, ori aveți niște câștiguri materiale, ori cineva vă iubește. Uite, vă confirmă că vă iubește, tu ești raza mea de soare, o întâlnire pasională, magnetism foarte mult, o lună bună pe zona relațiilor de iubire, comunicare și cursuri noi. Trebuie să cercetați, să învățați ceva. Unii dintre voi dedicați timp unor pasiuni mai vechi, dedicați timp unor hobby-uri.
Pentru alții dintre voi, răspunsul este în felul următor. Oricât de mult i-ai iubi pe ceilalți, nu ești o ancora lor, nici colacul lor de salvare. Trebuie să închizi acest ciclu, să te eliberezi. O călătorie poate fi aici, la un concert sau la distracție. Atenție, de asemenea, la cum comunici, pentru că s-ar putea ca ceilalți să nu te înțeleagă, cu Scorpionul pe casa a doua și cu Săgetătorul pe casa a treia, oamenii să se simtă lezați, să aibă senzația că vrei să te poziționezi tu mai presus de ei. Animalele de companie, șoriceii din cenușăreasa s-au transformat în niște cai frumoși. Asta înseamnă pentru voi următorul lucru. O nouă mașină. A venit timpul să vă schimbați mașina. Să nu mai trageți de trecut, de cea veche, pentru că puteți. Pe de altă parte este vorba despre oamenii din jurul vostru. Mergeți în adunări, la conferințe, la cursuri unde sunt oameni pe care îi admirați, pentru că așa puteți ajunge și voi să fiți. Un nou drum, ce este al tău, este pus deoparte. O lună foarte benefică pentru voi, foarte multă iubire, un suflet pereche, noroc, noroc chior. Și în dragoste și pe partea financiară se încheie cumva ghinionul. Se termină ghinionul, a fi. Cine ești tu? Ai berbecul aici, voi sunteți balanță în semnul opus berbecului. Până în februarie, la sfârșit, când Saturn și Neptun intră în berbec și vor face o conjuncție la fix 0 grade, când lumea în care trăim noi se resetează la nivel energetic, ai acest rol de a lăsa deoparte toate acele foițe de ceapă care ustură și nu sunt bune, să ajungi la miez, să ajungi la esență, extrage esența din toată viața ta și folosește cuvântul pentru adevăr ca o unealtă pentru bine, nu ca o unealtă pentru atac. Ceva legat de Spania sau ceva legat de latin. Latine este cheia succesului. Eu vă mulțumesc foarte mult, inițialele sunt S și E. Să fiți bine oriunde vă aflați în această lume, să fiți sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!